Un incendiu de proporții a mistuit azi noapte două case din Arad. Flăcările au pornit de la imobilul unui bătrân de 80 de ani ce adunase o colecție impresionantă de obiecte inutile în curte care s-au aprins. Totul a început când bărbatul a auzit niște zgomote ciudate. A ieșit din casă doar cu hainele de pe el și a văzut flăcări. Nu a mai apucat să facă nimic. Incendiul s-a întins cu repeziciune și a cuprins și casa alăturată. Bătrânul a privit neputincios cum agonisala sa de o viață se face scrum. Ca să poată interveni, pompierii au trebuit să aștepte până când compania de electricitate a oprit curentul. Desfășurarea de forțe a fost impresionantă. Peste 20 de pompieri au pus umărul la stingerea flăcărilor, inclusiv colegi care se aflau în timpul liber. După mai bine de o oră, echipele de intervenție au reușit să lichideze incendiul. Bătrânul rămas fără casă, acum disperat și nu știe unde va locui în continuare.